Ciao! Sunt Oana de la Savori Urbane și uite că lansăm în sfârșit canalul nostru de YouTube în care vom face rețete video, cele mai îndrăgite rețete de la Savori Urbane, iar protagonista va fi fiica mea, Marlene, care este studentă, nu are niciun fel de pregătire în domeniul gastronomic, va fi însă asistată de mama, dar ea va fi cea care va prepara rețetele, bineînțeles după Savori Urbane. Prima rețetă cu care începem, pâinea simplă de casă. Da, e rețeta aia pe care milioane de cititori au testat-o încă de când am publicat-o și care a făcut furori în pandemie. Pâinea simplă de casă, preparată cu ingrediente naturale, puține, făină, apă, sare și drojdie. Și de aici o las pe Marlene mai departe să vă prezinte rețeta. Bun, acum hai să vedem ce avem nevoie pentru această rețetă. 1 kg de făină, 700 de apă, 7 grame de drojdie uscată și 20 de grame de sare. Haideți să începem. Prima oară, pregătim un pic aici locul, luăm cântarul, pot face mai nimic fără cântar. Și vom face totul într-un singur bol, pentru că nu are rost să murdărim jumătate de bucătărie, mai ales când nu prea avem timp. Îl punem și îi dăm tara. Acum adăugăm 600 de apă. Ce se întâmplă? Iar acum vom adăuga drojdia. Iar acum o vom amesteca un pic aici în apă. Și acum luăm și un pic de făină pentru a activa drojdia, care o punem tot aici, deasupra. Și lăsăm 5 minute. Acum, de câte vedeți, a mai rămas un picuț de apă, dar o ținem aici de rezervă, deci momentan o lăsăm în pace. Urmează să punem făina, restul. Mi s-a confirmat din spate să o pun pe toată. Dai drumul la toată. Ia. Și sarea. Ce ai învățat de la mama despre sare? Se pune în procent de 2%. Față de făină. Și avem 1 kg de făină, 2% sunt 20 de grame de sare. Și sigur că puneți tot acel 2%. Da, pentru că altfel preparatele nu au gust. Iar acum? La robot. Nu mai folosim spatulă, că nu avem de ce. Robotul echipat cu cârligul special pentru aluaturi. Îi dăm drumul. Viteză mică, altfel ne împroșcăm cu făină. Pe 1. Așa. Vedeți, nu e chiar așa de rău. Da, se pare că mai este nevoie de niște apă, așa cum o vom adăuga și pe ea cu grijă. Iar acum s-a făcut și mai mult loc pe masă. Iar deja, din câte vedeți, parcă merge un pic mai bine. Și lăsăm la frământat așa timp de 5 minute. Bun, am frământat acum aluatul pentru 5 minute pentru a se dezvolta rețeaua de gluten. Acum îl oprim. Așa trebuie să arate. Bun, acum avem aici pregătit o tavă, ulei și alte ustensile pe lângă aluatul care este deja frământat. Acum ar trebui să ungem un pic tava cu ulei. Și o ungi cu palma. Și o ungem bine cu palma. Iar acum luăm și ce este pe cârlig. Cândva asta vor fi acele 2 felii de pâine lipsă, care vă veți dori să le aveți, pentru o pâine cu vinete sau ceva. Este pe Savori Urbane. Iar acum luăm... Și îl răsturnăm în tavă. Și o răsturnăm în tavă. Luăm cât de mult putem de pe marginea vasului. Acum, dacă ne-am apucat cu mâna, continuăm așa, dar după aia mai vedem ce putem scoate și cum. Poți folosi ori spatula pe care ai murdărit-o deja, ori racleta, dar dacă ai spatula, lucrezi cu ea mai departe. Atunci, deja în punctul ăsta unde a mai rămas totuși destul de mult în ea, se spală oricum. Și cel mai ok ar fi cu o spatulă.
Acum mai să ne mai punem iară încă un picuț de ulei de asta pe mână, ca să putem întinde aluatul cât mai bine în tavă, cam ca la focaccia. Întindă. Din câte vedeți, nu opune prea mare rezistență. Iar apoi vom da primul stretch and fold. Adică întindere și pliere. Întindere și pliere. Luăm o treime, o ducem la mijloc. Eventual vedeți să dați și marginile tăvii un pic mai bine cu ulei. A doua treime o ducem la mijloc. Pe urmă partea dinspre tine o ducem la mijloc. Încă o dată, da. Încă o dată. Toate aceste manevre au rolul de a întări și de a forma, în primul rând și pe urmă, de a întări rețeaua de gluten din aluat. Pentru a obține o pâine pufoasă, cu structură alveolară și cu miez bine definit. Uitați aici ce frumos! Iar acum vine timpul să punem folia. Punem... Da. Acoperim, Acoperim plastic. Ca să nu facă crustă în timpul dospirii, nu se lasă niciodată dospiturile vraiește. De fapt, niciun aluat nu e bine să le lăsăm vraiește. Imediat face crustă, să usucă. Exact. Și cât o lăsăm la dospit? Cam 40 de minute în prima etapă. Și revenim. Iar acum au trecut cele 40 de minute de dospire, prima rundă, așa că vom mai face următorul stretch and fold. Întindere și pliere. Întindere și pliere. Că îi dăm jos încet folia și fără să o strigăm, că bag seama că ne mai trebuie după. Da? Da. Acoperim tot cu ea, poți să dai deoparte așa în partea asta altă. Exact. Uite ce frumos iese. O lași să târne pe masă. Încet. Palma însă cu ulei, de fapt palmele. Palmele, aviz amatorilor de langoș. Acum aplatizăm. Mai apăsăm încă un pic să-și aduc aminte de atingerea mamei și facem, mă rog, repetăm ce... Al doilea set de plieri. Treime, mijloc. Deja arată altfel aluatul. Începe să aibă fibre. Începe să aibă fibre. Am și cealaltă treime. Uite ce fain. Dacă puteți vedea cumva aici în spate, veți vedea și dumneavoastră deasupra. Poți întoarce tava. Da. Să se vadă. Că aici deja au apărut aceste fibre care se văd foarte clar acum. Oricum se văd aici un pic deasupra, dar aici am avut chiar norocul să le vedem în acțiune. Iar apoi, din nou, către mijloc. 1. 2. Nu în public. Așa că nu vă speriați, că știu că tehnica asta poate suna un pic ceva de speriat la început. E prima oară când fac și eu pâine și dacă vedeți e simplu. Da, este tehnica pe care o folosesc brutarii în toată lumea. E o tehnică e o tehnică veche de brutărie. Da. De pe și nici măcar nu e așa de grea, de sute de ani. Acum luăm iară voalul și mai lăsăm să dospească tot așa, cam 40 de minute. Cât aveți timp de un fugit până la alimentarea de la colț, scos câinele la plimbare, spălat rufe, spălat vopseaua din păr, dat jos bigudiurile. Numai să nu uitați de ea, fiindcă are și ea un suflet. Revenim! Revenim iarăși și din nou cu prietenul nostru. Păi, uitați ce faină că aluatul mai are de stat încă 20 de minute. În timpul ăsta este recomandat să puneți cuptorul, nu recomandat, chiar vă rugăm, chiar trebuie, că după aia, dacă nu vă extindeți prea mult, să puneți cuptorul la încins, la 250, fără ventilație și cu o tăviță cu apă. Pusă pe fundul cuptorului. Aluatul a dospit și a doua oară. Și aici intră mama în scenă. Ungem masa cu un pic de ulei. Cu răbdare dăm jos folia de pe aluat și îl răstorn. Uite aici cât e de frumos. Și acum pot să vină și Marlen lângă mine.
Ce facem cu el? Întâi dăm un fel de pre-shape, adică pre-formă. Da? Așa cum îi mai dăm un pliere, un stretch and fold, adică o pliere cu întindere. Așa, așa și așa. Și îl întoarcem cu fața fină în sus. Tot timpul aluatul are, asta e fața fină. Și acum îl lăsăm 5 minute. El, având ulei, nu mai trebuie acoperit, pentru că acum nu se mai usucă. Uite, deja ce bule faine se fac. Acum o întoarcem din nou cu fața frumoasă în jos și dau o formă de pătrat, oarecum. Cam așa. Aplatizez ușor, dar nu vreau să deranjez prea mult bulele. Atunci venim până la 2/3. Vin cu partea asta aici. Cu asta la altă dincoace, ca pe un bebe o înfășăm. Partea de sus o ducem sus și de aici venim dincoace. Și o întoarcem iar frumos și o punem în poziție așa și o tragem un pic pe masă. Să o tensionăm, să-i dăm formă. Uite, fă și tu un pic, trage-o pe masă. Trebuie să o simți că aderă un pic, chiar dacă e masa unsă, nu e foarte unsă, și simți cum se tensionează. Uite ce faină e. Asta e forma de bulă. Și încă un pic. Dacă trebuie, o punem iară sus și o mai aducem un pic. Așa. Asta e. Și acum cel mai simplu e să avem hârtia de copt lângă noi. Da. Și o punem direct pe hârtia de copt. Și acum luăm tava și nu o punem pe partea unsă, o punem aici și ne ajutăm de hârtia de copt. Și punem pâinea în tavă. Și acum cu o singură mișcare, lama teoretic ar trebui la 45 de grade, acum depinde dacă e pe centru 45 de grade relevant de cultura exact. pâinii. Începem de aici, să fie o lamă bine ascuțită și facem o incizie. Dacă nu e destul de adâncă, mai tăiem un pic. De ce o tăiem? Ca să nu se rupă necontrolat la copt, da? Cam așa. Și acum mergem cu ea la cuptor și opresc ventilația și maximum. Wow. Nici nu mai este apă în tăbiță, așa că e fix tot aer acolo. 200 de grade și pornim ventilația. Și de acum încă 35 de minute bune. Asta e pâinea. Uite ce faină e. Și de unde știm că e coaptă sau nu e coaptă? Cât o sta? 20 de minute la 240, aproape 230-240 de grade și încă 40 de minute la 200 de grade cu ventilația pornită. O întoarcem să sune gol. Și așa cum îi punem pe un grilaj. Punem pe un grilaj și o lăsăm la răcorit ore întregi. 2 ore cel puțin. S-a răcit și pâinea 3 ore, așa că haideți să vedem ce am făcut aici. Pâinea este gata. Câte vedeți aici, o pâine sănătoasă, măricică, faină. Și sățioasă. Și sățioasă, pufoasă și care nu e deloc uscată. Și cu coaja foarte crocantă, dar subțire și lucioasă, se vede. Nu e coaja aia groasă. Și într-adevăr, o pâine de efect, să spunem așa. Și vedem că avem aici, evident, unt și sare. Și ce știi tu, că asta e ce place lui mama ta cel mai mult. Da. Pâine de casă cu unt și cu sare. Gustarea mea favorită. Și mereu e fain când aveți o adunare, o cumetrie acasă, să fie și o pâine de casă pe masă cu niște unt. Ar fi fain tot timpul, măcar o dată pe săptămână, să avem timp, că și asta este o problemă, să avem timp să ne coacem o pâine bună, măcar în weekend. Adică după aia poți face multe chestii cu pâinea aia. Bineînțeles. Nu apucă să se învechească, la noi cel puțin.
Da. Nu, cum e? Bună. Călduță. Mă seama cum e un pic călduță și untul așa un pic moale. Foarte bună. Pâine simplă de casă, de pe Savori Urbane, testată de milioane de cititori. Nu mai rămâne decât să încerci și tu rețeta. Oana și Marlen te salută. Ciao!